Mai avem o liniuță din asta, trebuie să schimbăm bateriile. Bravo, stai? Bravo, iubita lui mama! Uite-le lui mama! Hai la mama, hai! Hai să la... Bravo, fata mea! Bravo, ce l-a zis! Bravo, fata mea! Bravo! Așa! Iubita lui mama! Iubita mea! Frumoasa mea! Fata mea frumoasă! Uite câtă frumoasă este! Uite câtă frumoasă este! Bravo! Bravo, mama! Bravo! Lasă pe tactul! Bravo! Bravo, fete! Hai, liber! Bravo!